Bună ziua, frumoși mei săgetători! Bine ne revedem, dragii mei! Astăzi vom vorbi despre iubire pentru luna mai, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Săgetător și, cum bine știm, fuzionăm cele două categorii de săgetători, cei care aveți o relație și cei care sunteți singuri, burlaci sau separați în aceeași etalare. În descriere vă las minutul exact, doar că nu uitați că avem 3 mesaje oracol în comun, așadar încă nu plecați, rămâneți cu toții aici să explicăm aceste mesaje și apoi puteți merge să căutați categoria căreia aparțineți, nu? Hai să vedem. Săgetători, iubire, luna mai, cele mai importante mesaje relaționate cu partea emoțională, cu partea sentimentală, pentru voi. Ce trebuie să auziți de pe acest canal? Începem. Creativitate. Să nu-ți lipsească creativitatea în această perioadă. Condiționări. Atenție la ce îți condiționează creativitatea. Avem aici combinația asta. Și avem nevoie de schimbare. Săgetătorul are nevoie să schimbe felul în care privește lucrurile. Îmi vine să spun ceea ce își spune sieși. Atenție cu ceea ce tu îți spui, ce poveste îți spui ție în legătură cu iubirea, în legătură cu persoana iubită, în cazul în care ai o relație. Și aici avem a simți. E momentul să începi să simți mai mult decât să rămâi doar în partea cognitivă, dacă vrei, în partea mentală, da? Pentru că mentalul te condiționează să poți vedea culori, să poți vedea frumosul, pentru că aici avem o imagine foarte colorată, da? Să poți vedea arta, ce înseamnă să trăiești frumos, să iubești sau să atragi persoane, hai să spunem, colorate. Nu știu de ce îmi vin mesajele astea, pentru cine sunt, da? Așadar, dacă tu vrei să-ți creezi un nou ambient, îmi vine să spun, o altă atmosferă în viața ta, relaționat cu iubirea, să nu uităm că despre asta vorbim aici, trebuie să-ți schimbi mentalitatea, paradigma ar putea să fie, sau strictețea, pentru că săgetătorul, partea negativă a săgetătorului este dogmatismul, să nu uităm. De foarte multe ori, mulți dintre noi ne polarizăm ori în partea pozitivă pe care o avem și în partea negativă, ori în pozitiv, ori în negativ. Ieri am făcut etalarea la Scorpion și a ieșit tot ceva de genul ăsta. Și am primit un mesaj pe care oricum l-am șters instantaneu de la o doamnă care a spus: este cea mai proastă etalare ever. Ok, fiecare să-și păstreze părerile, în cazul în care și aici vorbim despre unii dintre voi care o să ziceți că este cea mai proastă etalare, dragii mei, să nu uităm că gândim în extreme, da? Și partea negativă a săgetătorului este fixismul dogmatic, în care dacă eu am adevărul meu ca săgetător, nu există un alt adevăr. Și aici este ceea ce tu trebuie să schimbi la tine. Ce te poate ajuta să schimbi? Simte mai mult și gândește mai puțin, da? Foarte interesant. Hai să vedem. Fii mai creativ, adu culoare în viața ta. Fii tu cel creativ, fii tu cel care creează altă atmosferă, să zicem. Hai să vedem, începem cu cei care aveți o relație, să vedem cum se aspectează partea asta emoțională în ceea ce vă privește pe voi. Săgetător, mai 2024, iubire pentru cei care au relații. Începem. 10 de monede, prima carte. 10 de monede ne arată o relație stabilă, o relație de familie, o relație, să zicem, reală, care are cățel, porcel, casă, masă, copii, de toate, da? Rege de bâte, 3 de cupe. În momentul de față aș spune că unii dintre voi vă regăsiți în această relație, priviți încă această relație ca și cum ar fi una constructivă,
dar aveți conotația asta de prietenie. În momentul de față nu există, să zicem așa, mai mult decât o prietenie, în principiu, ceea ce vor să ne spună aceste cărți. Hai să trecem mai departe. Moartea, schimbarea, deci moartea a ieșit de 2 ori, săgetătorul are nevoie să facă o schimbare în ceea ce îl privește, mie vine să spun, 5 de cupe, în ceea ce, de ce te plângi? Ce ai acceptat? Ce suferințe ai avut în această relație și tu ai rămas aici în butoiul cu melancolie? În legătură cu partenerul de viață, dezamăgire profundă aici este ori tu, ori celălalt sunteți dezamăgiți. Și de aia vedem aici conotația de, ok, avem actul, da? Suntem căsătoriți oficial, aici există oficialitate, dar în momentul de față suntem doar prieteni și au existat clipe sau momente, evenimente care ne-au dezamăgit unul pe celălalt, nu sunt bine din punct de vedere emoțional în momentul ăsta. Ori tu, ori celălalt, ori amândoi, nu sunteți bine din punct de vedere emoțional. Aici există acea senzație de, nu neapărat de victimă, ci e vorba de tot timpul mă plâng, că plâng după ceva din trecut. Înainte era mai bine. Asta ne zice 5 de cupe. Pentru că plângem după trecut. Iar moartea vine și accentuează acest aspect și spune îngroapă trecutul la odată. Viața este despre evoluție, nu este despre a privi înapoi și a te plânge în continuare că vai ce bine era în trecut. Depășește momentul. 2 de uite, fă planuri. Ieși de acolo, nu se mai plânge de milă și fă planuri. Uite-te, da, nu zice nimeni să nu analizezi trecutul ăla. Uite-te la trecutul ăla și vezi pe bune chiar așa de frumos a fost trecutul ăla. Ia uite-te și vezi din trecut și până în momentul de față, în prezent, pentru că aici eu văd un statut. Tu ai un alt statut în momentul de față de cum erai în trecut. Această relație ți-a adus un alt statut. Tu nu erai ăsta așa, bine, hai să zicem așa pe o parte, nu erai ăsta bine îmbrăcat, nu erai ăsta, nu mă refer că a fost doar material, nu, nu mă înțelegeți greșit. E vorba despre o poziție, da? Persoana asta din această carte este o persoană de la curte, este un nobil, este o persoană care nu-i lipsește nimic. O persoană căreia nu-i lipsește nimic. Înainte, în trecut, îți lipseau multe lucruri. De ce plângi după trecutul ăla? În ceea ce te privește, cel puțin îți lipseau multe lucruri. În momentul de față ai mult mai mult decât în trecut. Dar tu știi care este, hai să zicem așa, lipsa aia după care tu plângi din trecut. Pentru că ar putea să fie doar așa, dintr-o poziție în care tu să plângi după trecut, din poziția celui care vrea să domine sau vrea să aibă dreptate, un soi de egoism, da? E ca și cum, ce fericit eram eu când eram trecut și acum ia uite ce trăiesc, ia uite ce trist sunt, nimic nu mai e ca în trecut. Dar e momentul să evaluezi și să vezi că poate tu ai decăzut pe parcursul acestei căsnicii, pentru că aici vorbim despre o căsnicie. Pe parcursul acestei căsnicii tu ai decăzut. De ce spun asta? Pentru că în momentul în care tu te-ai căsătorit, de exemplu, cu persoana asta, ai devenit un rege, ai devenit o persoană încrezătoare, ai devenit o persoană optimistă, cu viziune de a face multe lucruri și în momentul de față relația ta este una de prietenie. Nu crezi că este o decadență? Ia zi, gândește-te un pic. Condiționările care sunt? Unde este creativitatea care trebuie să o punem? Că dacă nu alimentăm o relație, relația moare. Poți să plângi după ea cât vrei tu.
aici nu se alimentează sau nu s-a alimentat, pentru că s-a ajuns la punctul în care suntem prieteni. Și atunci, de ce stau să mă gândesc la vai de mine ce bine era în trecut, dogma sau, mă rog, condiționarea mentală pe trecut, și nu mă pun să simt și să înțeleg de ce, Domne, ce schimbări am nevoie să fac. Ce trebuie să conștientizez? Că am ajuns în punctul prezentului în care eu trebuie să evaluez că sunt la răscruce de drumuri și zic ce fac? Mă duc înapoi în trecut, da? În ce o să ai cupe? Mă duc înapoi în trecut că plâng după el sau mă uit în viitor și fac ceva? Pentru că eu întotdeauna mi-am dorit mult mai mult împreună cu partenerul ăsta de viață. Da? Deci aici povestea este una foarte interesantă, aș spune. Hai să vedem mai departe ce mai avem. Acum, această etalare poate fi, dragii mei, interpretată invers. Deci nu e vorba despre tine, ci este vorba despre partenerul de viață care este în aceste energii. Da? As de spade, următoarea carte. Regina de monede și 6 de cupe. Uite trecutul cum se accentuează aici. Și avem as de bâte. Pentru unii dintre voi vorbim despre o împăcare și o rearmonizare. Au fost foarte multe lucruri la care nu ați căzut de acord. Unul zicea alb, celălalt zicea negru. Nu vă înțelegeați între voi, neam. Dar voi aveți aici o conexiune specială. Poate unii dintre voi sunteți împreună de mici și copii. Aici avem conotație de mult timp. Aveți toate șansele să ajungeți din nou la armonie, atâta timp cât nu o mai țineți pe a voastră. Trebuie neapărat ca această, hai să spunem așa, să se pună atenția celor doi parteneri, să fie atenți la momentele în care încep să se contrazică. Că eu zic că așa și așa e bine, ălaltul zice așa și așa e bine din punctul lui de vedere. Aici există mărul discordie dintre voi, care probabil până acum a împiedicat ca relația voastră să fie una armonioasă și reciprocă. Este unde aveți fiecare dintre voi aceste condiționări, pentru că condiționările nu pot fi doar ale tale, ar putea să fie și a celuilalt. Nu există flexibilitate în 5 de monede, 5 de bâte, nu există flexibilitate și despre asta este vorba aici. Trebuie să începeți să deveniți flexibili în cu ce o țineți langa fiecare dintre voi, cu ce țineți, sunteți pe contră. Și aici e buba, pentru că vedem că aici, într-adevăr, se aspectează toate șansele ca această relație să devină din nou una, după cum am zis, armonioasă și reciprocă și să începeți o nouă etapă a relației. Dar ca să se ajungă la această nouă etapă, pentru că degeaba ne împăcăm și trecem peste divergențele alea din cenciu de bâte, dacă nu lăsăm trecutul ăla odată, dacă nu îl îngropăm odată pentru totdeauna și dacă nu ne schimbăm mentalitatea asta care ne condiționează, da? Despre asta e vorba aici. Partenerul tău ar putea aici să fie un partener foarte generos. Aș spune că partea masculină aici este în această imagine și partea feminină este în această regină de monede. Regina de monede este acea persoană generoasă, acea persoană mamă care are grijă de celălalt sau are grijă, bineînțeles, de toată familia. Ei bine, această regină de monede, cum îi spune câteodată mama răniților, dă tot ce are mai bun în ea. Este foarte atentă ca toată lumea să fie hrănită, ca toată lumea să fie spălată, ca toată lumea să fie, da, copii, tot ce aveți acolo. Este îngrijitoarea familiei, dacă vrei. Poți să fii tu, nu are importanță, se pot schimba energiile. Însă, trecutul o apasă și pe ea. Dezamăgirile emoționale pe care le-a avut în tot ceea ce ea a făcut pentru relația asta, da? Această persoană a făcut pentru relația asta, trecutul este și pentru ea foarte apăsător. Și pentru tine este apăsător și pentru această persoană este apăsător. Da? Deci aici vorbim despre două persoane rănite sau dezamăgite una de cealaltă sau de comportamentele pe care le-ați avut unul față de celălalt.
Regina de spade are în fața ei această carte a asului de spade. Ce vrea să ne spună este că are nevoie să vorbească, are nevoie să fie ascultată și are nevoie să rezolve. Este o persoană foarte realistă care vrea să concreteze și vrea să ajungă la, hai să spunem așa, la esența problemelor. Vrea să soluționeze problemele dintre voi. Da? Deci aici există nevoia reginei de monede, este să rezolve problema pe care o aveți în relația voastră. În spatele ei această persoană are 6 de cupe. Ce vrea să ne spună este că ea nu vrea să mai privească în trecut, ea privește către viitor. Ea e ca și cum, ok, da, ajunge cât suntem de melancolici. La ce să mai privim atâta înapoi și să comparăm, vezi, Doamne, când a fost bine și când a fost rău. Nu contează. După cum am spus, viața este despre evoluție. Această persoană știe foarte clar că trebuie să privească în viitor. Vrea să, probabil, să aibă o discuție foarte serioasă și clarificatoare înspre unde se îndreaptă relația voastră. Eu nu văd aici niciun fel de despărțire, din contră, aici avem un nou capitol sau o nouă etapă a relației, dar acest nou capitol se poate începe doar în momentul în care, într-adevăr, ne dăm voie să facem schimbări și să nu mai stăm să ne plângem de trecutul, vai ce frumos era atunci. Și să acceptăm faptul că avem nevoie să facem schimbări. Realitatea aici sau adevărul ăsta pe care, sau soluția pe care o consideră necesară persoana asta este avem nevoie să facem schimbări radicale. Moartea nu vine cu schimbări ușoare. Moartea vine cu îngropăm ce a fost și o luăm, Domne, de la început, dacă o luăm puri. Da? Pentru că există puritate, există renaștere după moarte. Nu ne oprim aici la a îngropa pur și simplu, ci a renaște această relație, a reforma relația, a renova relația. Da? Acum, nu este momentul să se ia o decizie, este momentul să se schimbe paradigme, este momentul să se schimbe tiparele de gândire a unor săgetători sau, săgetători sau parteneri ai săgetătorului care are o doctrină foarte fixistă. Da? Despre asta vorbim aici. Da. Cam asta e, dragii mei. Nu mai am altceva pentru voi. Trecem la cei singuri să vedem cam ce se aspectează pentru voi. În introducerea etalării am explicat cărțile de oracol. Dacă n-ați văzut introducerea, mergeți înapoi și vedeți explicațiile și să vedem pentru voi cum se conectează cu cărțile de tarot aceste mesaje principale. Săgetător, Burlac sau separat, luna mai 2024. Judecata, luna, au, diavolul. Wow! Dacă unii dintre voi sunteți condiționați din punct de vedere mental, vă trec așa păsăriși de-astea prin cap cum că, vai de mine, eu nu găsesc pe nimeni pentru că mi-au făcut farmece. Atenție, combinația asta ne spune că tu de mult timp ai stat și te-ai gândit că dacă nu apare cineva în viața ta este pentru că tu ai avut farmece făcute. Și aici vedem cum te eliberezi în sfârșit de jugul acestui cum se zice, prejudecăți. Vedem o eliberare a unor săgetători care toată viața lor și-au spus că nu-și găsesc partenerul ideal pentru că au avut făcute vrăji. Mă bucur să văd aspectul ăsta.
Pentru alții dintre voi, atenție mare aici, îmi face în cap așa un mesaj. Pentru unii dintre voi, căutați împăcarea cu o persoană cu care ați avut o relație toxică sau a fost o relație mincinoasă, o relație bazată pe iluzii. Foarte multă iluzie în combinația asta. Dacă asta aveți de gând să faceți, mai gândiți-vă un pic. Nu cădeți în capcana iluziei încă o dată. Pentru că aici există multă vrăjală. Poate cealaltă persoană ar putea să îți cunoască slăbiciunile și să încerce să te ducă iar cu vorba unde vrea să te ducă. Atenție aici. Hai să vedem mai departe. Regina de monede și la voi. Foarte interesant. 7 de spade, se accentuează păcăleala și minciuna și regele de cupe. Da, aici avem pentru cei care sunteți tentați, să zicem așa, să vă împăcați cu o persoană din trecutul vostru cu care ați avut o relație bazată pe minciună sau toxicitate. Această persoană vine ca un mielușel cu mierea pe buze. Atenție mare, pentru că această persoană are multă vrăjală în ea. Vine cu această mască. Dar ce-mi place? Ce-mi place este, ok, de așa, să punem ca să se vadă exact secvența în care au ieșit aceste cărți. Această persoană vine încrezătoare, că dacă vine și spune bine povestea frumos vrăjală, te păcălește și te împaci cu ea. Da? Acum, cei care vă simțiți și știți că cealaltă persoană are putere să vă manipuleze și să vă facă să iertați, să vă întoarceți înapoi cu ei, să vă împăcați, aceștia dintre voi ar trebui să cumva să ignorați, îmi vine să spun, insistențele acestei persoane. Dați-vă voie să fiți realiști. Gândiți-vă bine cum a fost relația pe care ați avut-o. Da? Pentru că aici există realism. Regina de monede este foarte generoasă și ar putea să cadă în plasa acestui manipulator, dar având-o cu spatele, aș putea să spun că este imună, dacă vrei. Ar putea să fie. Pentru unii dintre voi sunteți imuni la farmecele acestei persoane, da? La vrăjelile lui. Și ar putea să existe posibilitatea să ziceți, las că știu eu cine ești tu, nu-mi trebuie mie. Jos pălăria. Dar poate exista pentru unii dintre voi să cădeți din nou în plasa acestei persoane. Majoritatea dintre noi aș spune dintre voi aș spune că resping propunerea acestei persoane, pentru că știu foarte bine cu cine au de-a face, nu degeaba s-au trezit la realitate. Multe lucruri te-au făcut să te trezești la realitate în ultima perioadă. Da? Ai văzut, probabil, adevărata fața acestei persoane, fața ascunsă a acestei persoane, și e ca și cum mi-a fost de ajuns. Acum sunt destul de matură și realistă să-mi dau seama că nu mai are cum să mă păcălească. M-a păcălit când eram mai vulnerabilă, acum nu mă mai poate păcăli. Aici este foarte interesant această combinație. 9 de monede, 9 de spade și 10 de bâte. Da, eu aș spune că se termină foarte curând pentru unii dintre voi. Agonia se termină foarte curând. O perioadă karmică, o perioadă de, hai să spunem așa, de suișuri și coborâșuri, de foarte multă agitație, o perioadă de coșmar și săgetătorul va deveni mult mai sigur pe el, va deveni persoana care se respectă mai presus de orice, îmi vine să zic. Da? Așadar, respectul de sine și maturitatea săgetătorului, creșterea și, hai să nu expansiune neapărat, dar iluminarea de care a avut parte săgetătorul, pentru că a înțeles foarte multe lucruri în ultima perioadă, în ceea ce privește iubirea, bineînțeles, sau persoanele,
Săgetătorul a înțeles atât de multe lucruri încât aici s-a maturizat și a învățat să se respecte și să-și respecte să respecte ceea ce vede, da? E ca și cum, păi dacă eu văd cu ochii minții clar, văd clar cu cine am de-a face, ce mai îmi trebuie? Nu mai îmi trebuie nimic, nu mai îmi trebuie altă confirmare din exterior, da? Săgetătorul a renăscut în alt fel de persoană. Tot ceea ce înainte îți producea anxietate, tot ceea ce înainte te speria, tot ceea ce înainte te putea face să cazi în mrejele vrăjelilor, se termină în momentul de față, în luna mai. Înțelegi și faptul că degeaba tu stai și îți bați capul cu, hai să spunem așa, sau înainte îți băteai capul cu vai de mine, mă minte, sunt conștient că mă minte, dar nu fac nimic, nu fac decât să reprim, da? Ascund, dar acum, respectându-mă, îmi dau seama că nu voi mai, sau e ca, nu știu de ce simt aici ca un fel de jurământ, știi cum e la noi că se zice jur pe roșu, nu? Jurământul în care îmi spun nu va mai putea nimeni să mă mai ducă de nas, să mă păcălească sau să mă facă să mai îmbat capul cu comportamente sau cu persoane care mă stresează sau care mă încarcă din punct, vampiri energetici, de exemplu, persoane care eu le simt, pentru că aici intuiția este foarte dezvoltată la săgetători, persoanele care eu simt că vin cu vrăjală la mine, persoanele care încearcă să-mi pună mie în cârcă anumite comportamente. Deci aici se termină tot ceea ce toată acea perioadă urâtă a învățat o lecție karmică foarte grea, aș spune. Unii dintre voi se termină o perioadă karmică, după cum am zis. Da. Are legătură cu familia. Aici ar putea să fie pentru unii dintre voi care ați divorțat, dragii mei. Sunteți divorțați sau v-ați despărțit și asta este marea schimbare care se produce în viața voastră începând cu această lună mai. Ce ne spun aceste cărți oracol este că probabil vei deveni din ce în ce mai colorat, după cum am zis, da? Te vei simți liber să te exprimi cum vrei, nu te va mai condiționa nimeni și nimic. Aici avem o pasăre, dacă vă uitați așa mai de departe, vedem o pasăre, ca și cum acum pot să zbor și să-mi trăiesc viața așa în culori, cum îmi place mie. Nu mai las nimic să mă condiționeze, pentru că mi-am învățat lecția aici. Moartea, da? Mi-am învățat lecția, am îngropat ce am avut de îngropat, am schimbat ce a trebuit să schimb la mine și acum sunt pregătit să simt din nou. Nu neapărat că intră cineva în viața voastră în această perioadă. Dacă intră cineva în viața voastră în această perioadă, este o persoană din trecut care vrea să vă păcălească. Pentru alții dintre voi ar putea să fie o persoană foarte tentantă, să zicem așa, dar această relație va fi bazată pe, va fi doar o aventură trecătoare, va fi bazată pe minciună și, cum se zice, irresponsabilitate. Nu, această persoană, indiferent cât de frumos poate să îți vorbească și să-ți spună că da, face, vrea o relație extraordinară cu tine, tu dacă ai ochii deschiși aici, cu o judecată, și te respecti într-adevăr așa cum am spus, și miroși pentru că vei mirosi, nu vei intra în relație cu, vei ști că nu trebuie să intri în relație cu această persoană pentru că nu are ce să-ți aducă bun decât stres pe cap, pe degeaba și coșmaruri, da? Pentru că este o persoană ascunsă, mincinoasă, manipulatoare, dominantă,
libertină, spune cum vrei. Aici avem o conotație de totul dezastruos. Nu vine această persoană cu un bagaj atât de luminos pe cât îți aspectează, vai Doamne, nu știu ce, este nu știu cine. Nu e chiar așa. Dar dacă vrei să probezi, poți să probezi și să vezi ce îți lasă în urma ta această persoană. Cam asta e. Nu mai vedem altceva pentru voi. Vă pupăcesc. Ne vedem, dragii mei, în următoarele tale. Ceau!